duc și mă cobor până mândra la izvor. Rău mă dor picioarele de bătut cărările, rău mă dor picioarele de bătut cărările, și mă duc și mă tot duc până la izvor sub nuc, și mă duc și mă cobor până la mândra la izvor. Cu cine ai plecat nu știu, că mi-e sufletul pustiu. Cu cine ai plecat nu știu, că mi-e sufletul pustiu. Și mă duc și mă tot duc până la izvor sub nuc, și mă duc și mă cobor până la mândra la izvor. Și-o să plec fără să știi, dus de dorul tău târziu. Și-o să plec fără să știi, dus de dorul tău târziu. Și mă duc și mă tot duc până la izvor sub nuc, și mă duc și mă cobor până la mândra la izvor. Numai frunza și iarba mi-or mai ști cărarea mea. Numai frunza și iarba mi-or mai ști cărarea mea. Și mă duc și mă tot duc până la izvor sub nuc, și mă duc și mă cobor până la mândra la izvor. Și mă duc și mă tot duc. Sunt coșmarul multor bărbați. Ei răspund la apel, însă funcționarea normală poate fi blocată de volumul mărit al prostatei. Cu doar o capsulă de Prostamol 1 zilnic la aceeași oră, poți controla problemele urinare cauzate de adenomul de prostată. Treburi bărbătești, medicament bărbătesc. Acest medicament se poate elibera fără prescripție medicală. Citiți cu atenție prospectul. Hai tu, fată, spune-mi ce-i nou săptămâna asta.
Activează oferta în aplicația Profi și ai Nescafe Dolce Gusto, diverse sortimente cu 25% reducere. La Profi găsești o mulțime de oferte. Acum găsești detergent pentru mașina de spălat vase Finish 100 tablete la doar 39,99 lei. Tu ai Kaufland Card digital? Ia-ți câteva momente să-l instalezi pe telefon și te bucuri de reduceri la brandurile tale preferate. 30% reducere la toată gama de produse Longcolor și 15% reducere la toată gama de ceai și sucuri Olympus. Activează-ți cupoanele în aplicație sau pe site și scanează Kaufland Card când vii la cumpărături. Kaufland Card. Lucrurile bune vin ușor. La Penny, loialitatea e întotdeauna răsplătită. Strânge punctele bonus și ia-ți noua colecție de 8 jucării de pluș. Săptămâna asta ai Coca-Cola sau Fanta la doar 14,99 lei cu cardul Penny și Gillette Blue 3 Comfort la numai 13,89 lei. Penny. Economisim bani, nu dragoste. Ce-ar merge un grătar? Când te surprinde pofta de grătar, știi unde să mergi ca să n-ai nicio surpriză. Când pofta de grătar lovește, Lidl te servește. La Lidl ai ceafă de porc fără os feliată 500 de grame la 13,99 lei, arahide prăjite și sărate 500 de grame la 7,99 lei și pepene verde din România cu puțin sâmburi la 1,99 lei per kilogram. Lidl, meriți să fii surprins. Treburi zilnice? Laxacutin contribuie la un tranzit intestinal normal și sprijină mișcările intestinale. Laxacutin, împotriva constipației. Lume, uită-te la mine, tine, la la la. Am venit lume și eu, la să-ți aduc cântecul meu, la la la. Cântecul ce mi l-a dat mama când m-a legănat, la la la. Apare ce din izvor, la mi-a pus în cântec mult dor, la la la. Codrii când ori înverzit, la păsări când ori ciripit, la toate m-au învățat să cânt viața de pe pământ, la Bunul Dumnezeu mi-a dat, la mândru cântec de cântean, la unde zice gura mea, la frumos petrece lumea, la unde zice glasul meu, da e bine Dumnezeu, la Doamne, mulți am și de bine, la că am ajuns să este zile, la să pot trăi și cânta, să-mi veselesc inima, la cât omul fericit, dar și la cel năcăjit, la un încânt de bucurie, viața floare să vă fie, la Arde-l focul măritat, cât are l-am așteptat. Și-amu când l-am picat, mult aș da de el să scap. Și-amu când l-am picat, mult aș da de el să scap. Când eram la mama mea, eram pui de rândul ori lucram, ori nu lucram.
lucram, draga mami, tot era. Ori lucram, ori nu lucram, draga mami, tot era. De când la mama lui nu sunt pui, că nu sunt pui, nu sunt dragă nimăr. Când te apucă dimineața pe răcoare, fără bani în buzunare, dimineața la șosea cu mândruța altuia. Bună-i vinul, bine-ți face când îl bei cu cine-ți place. E mai bun ca orice leac când îl bei cu cine-ți drag. Bună-i vinul, nu-i ca apa, nici friptura nu-i ca ceapa. Bună-i vinul, nu-i ca apa, nici mândruța nu-i ca alta. Fraților, cât mai trăiți, să nu vă mai dușmăniți, că nu-i bună cearta multă, că viața e așa de scurtă. Nu s-a născut nimenea să trăiască cât lumea, măi. Viața atunci e frumoasă când ai de toate pe masă. Dacă n-ai fi, dacă n-ai zâmbi, nici viață n-ar fi. Nici soare, nici vânt, nici prunci pe pământ. Scumpă mamă. Și din greu te-a știut doar Dumnezeu, mamă. Firul în cinci ai împărțit și ne-ai dat ce-a trebuit, mamă. Haine de bumbac mi-ai dat și tu în opinci ai umblat, of. Mamă, sărut mâinile ce m-au crescut mare. Mă rog Dumnezeu să-ți dea bătrâneți ușoare. Mamă, sărut mâinile și-o filita față. Mă rog Dumnezeu să-ți dea bucurii și viață. Puțin ai făcut mult, așa viața ți-a trecut, mamă. Stai la poartă singurea, cine-ți șterge lacrima, mamă. Spatele ți-a plecat, obrazul de dor brăzdat, of. Mamă, sărut mâinile ce m-au crescut mare. Mă rog Dumnezeu să-ți dea bătrâneți ușoare. Mamă, sărut mâinile și-o filita față. Spune
Ce fete s-au măritat, ce băieți s-au însurat, măi. Ce fete s-au măritat, ce băieți s-au însurat. Of, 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 măicuță bună, măiculița mea. Ce fete s-au măritat, că eu de mult am plecat. Of, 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 măicuță bună, măiculița mea. Așa e viața în sate, în sătul cu mea. Și-o văzuia și-a deodată cu fața lăcrimată, că așa plâng bătrânii singuri și topli mereu. Viața de familie vine uneori cu micile ei probleme. Așa că nu mai ai nevoie și de altele, mai ales când vrei să fii în pas cu moda. Vidril, soluție cutanată de la Dr. Max, tratează infecțiile micotice ale pielii și unghiilor. Cu Vidril de la Dr. Max revii fără probleme la viața ta de familie. Acesta este un medicament, citiți cu atenție prospectul.